Dragii mei, v-ați întrebat de ce în comerț gogoșile astea cu paharul sunt mai grase, mai pufoase și mai umflate decât ne ies nouă acasă? Păi, secretul este că nu se fac cu paharul. Ca să ne iasă gogoși mirobolante, ne trebuie așa: 500 de grame de făină tip 650, 9 grame de sare, 30 de grame de zahăr, 2 gălbenușuri la temperatura camerei, o linguriță plină răzătură de portocală sau lămâie, 30 de grame de unt 82% grăsime topit, 25 de grame de drojdie proaspătă verificată să fie în termen, 300 de grame de lapte gras sau degresat, ulei pentru prăjit și opțional gem sau ciocolată pentru umplut. Pentru această rețetă, cea mai potrivită făină mi se pare cea de pâine, tip 650, dar se poate folosi și făina pe care scrie de cozonac. Folosiți o făină de calitate pe care ați mai utilizat-o și în care aveți încredere. Peste făină adăugăm 9 grame de sare cântărite. Așa cum v-am mai spus, ne trebuie un anumit procent de sare ca să ajutăm glutenul să lege o rețea puternică. Adăugăm și zahărul. Se poate înlocui cu 4 plicuri de zahăr vanilat dacă doriți. Acum, în laptele călduț punem cele 2 gălbenușuri, răzătură de portocală sau lămâie, untul topit și drojdia sfărmată. Agităm puțin ca să se dizolve drojdia. Apoi turnăm în bolul cu făină. Adunăm întâi făina cu lingura, apoi scoatem aluatul pe masă. Dacă este lipicios, mai punem făină. Foca trebuie să fie moale, dar să nu se lipească de mâini. E necesar să frământăm 10 minute după ceas, ca să legăm bine glutenul din făină, pentru că așa gogoșile vor avea o formă bombată, frumoasă. Dacă aveți robot de bucătărie, faceți aluatul în el fără ezitare. Frământatul la robot este mult mai bun decât cel manual. Punem aluatul înapoi în castron, acoperim cu folie de plastic și îl lăsăm să se odihnească maxim 10 minute, nu vrem să dospească încă. După ce a trecut pauza, îl scoatem și îl împărțim în 12 bucăți egale. Asta înseamnă între 75 și 80 de grame bucata. Tot timpul aluatul trebuie ținut sub folie de plastic ca să nu se usuce. Pregătim 2 tăvi mari, perfect plate, și le ungem cu ulei mult. Acum, luăm câte o bucată de aluat. Îi dăm o formă rotundă în mână. Apoi o punem pe masă cu partea bombată în sus și o rotim în căușul palmei, așa cum vă arăt eu aici. Așa se lipește bine aluatul la baza bilei. Punem guguloaiele pe tăvile unse, tot așa acoperite. Continuăm. Ați văzut deci care este secretul gogoșilor rotunde din patiserii? Ele nu se fac cu paharul, ci sub formă de chifle. De-aia sunt mai bombate. Iată-le aici și chiflele modelate. Au apucat și au și crescut puțin. Acum le lăsăm să dospească aproximativ o oră la loc cald. În ultimele 10 minute de dospit, le scoatem folia de plastic ca suprafața să se zvânte puțin și să nu absoarbă așa multă grăsime la prăjit. Între timp, punem ulei mult într-un vas și îl încălzim cu focul mic, mai exact trebuie să aibă 160 de grade. Cu o spatulă scăldată în ulei,
Desprindem gentil gogoșile de pe tavă și le dăm drumul în ulei uncins răsturnate cu capul în jos. Punem câte gogoși ne încap. E foarte important să prăjim gogoșile la foc mic, minim 2 minute pe fiecare parte. Abia când au trecut cele 2 minute putem întoarce gogoșile, până atunci nu. După ce s-a prăjit și cealaltă parte, scoatem dolofanele pe șervete de hârtie. Minunățiile mele sunt gata! Vreți să vedeți cum arată înăuntru? E super pufoasă, zici că e cozonac, nu gogoașă. Dați un like dacă vă place și vouă. Dacă vrem să umplem gogoșile, luăm un bețișor de lemn, îl introducem în mijlocul dolofanei și rotim ca să facem o gaură miez. Apoi umplem cu ce ne place nouă. Mie îmi place gemul de smelt. Vă provoc să-mi spuneți la comentarii voi cu ce le-ați umple. Dacă nu aveți un șpriț dintre ăsta special cu tijă, cum am eu, găsiți sigur în comerț niște seringi dintre alea mari de patiserie care fac treaba asta foarte bine. Distribuiți rețeta și prietenilor dacă v-a plăcut și abonați-vă ca să primiți toate rețetele Mihaelei. Numai bine!